Inventarea scrierii. Bun găsit! Astăzi, la lecția de istorie, învățăm despre scriere, când, unde și de ce a apărut, care sunt principalele tipuri de scriere, ce materiale și instrumente de scris se foloseau. Apariție. În timpul mileniului 4 înainte de Hristos, popoarele din Orientul Antic au inventat scrierea pentru a-și ușura viața. Aveau nevoie să țină evidența mărfurilor vândute sau cumpărate, să noteze și să transmită poruncile suveranului, să monitorizeze lucrările publice sau colectarea taxelor și impozitelor. Primele forme de scriere erau alcătuite din figuri, desene sau picturi care înfățișau ființe, lucruri, ocupații sau aspecte din natură. Astfel, pentru a scrie cuvântul ochi, se desena sau picta un ochi, pentru apă câteva linii șerpuite și tot așa. Aceste semne și simboluri s-au numit pictograme, iar scrierea pictografică. Anumite pictograme se folosesc și astăzi, sunt înțelese intuitiv de toată lumea. De la pictograme care evocau ceva concret s-a trecut la ideograme, care redau și astăzi, tot intuitiv, o idee, un cuvânt, deci ceva abstract. Dar abia cu apariția fonogramelor, a semnelor care transcriu sunete, scrierea își desăvârșește măreața aventură începută în zorii istoriei, deoarece apariția scrierii marchează încheierea preistoriei, din care s-au păstrat numai izvoare istorice nescrise, și începutul istoriei, când apar și izvoare istorice scrise. Tipuri de scriere. În Egiptul antic a apărut scrierea hieroglifică. Fiind deosebit de complicată, această scriere nu putea fi învățată decât de persoane care studiau toată viața, ca preoții, înalții funcționari sau scribii. Scrierea hieroglifică cuprindea între 650 și 5000 de semne. Numele faraonului și persoanelor importante aveau întotdeauna contur, ca să iasă în evidență. Egiptenii scriau pe piatră și papirus. Ei presau și nivelau tulpinile groase de papirus până când deveneau netede și subțiri, semănând cu hârtia de astăzi. Ca instrument de scris, foloseau un bețișor de stuf, ascuțit în formă de peniță, iar în loc de cerneală, un amestec de apă și funingine, iar pentru scrierea pe piatră, dalta și ciocanul. Cărțile lor nu aveau pagini separate, ci erau sub forma unor foi lungi de papirus înfășurate ca o ruladă sau sul. Jean-François Champollion este francezul care a descifrat hieroglifele la începutul secolului al XIX-lea cu ajutorul unei inscripții în 3 limbi, Piatra de la Rosetta. Dacă urmărești acest film până la sfârșit, îți voi indica o aplicație pentru a-ți scrie numele cu ajutorul hieroglifelor. În Mesopotamia, scrierea cuprindea doar câteva sute de semne. Deja putem spune că era mai ușoară decât cea a egiptenilor, deși apăruse ceva mai devreme. Foarte complexă era și ea, la fel ca hieroglifele, stăpânită de clasele superioare și de scribi. Această scriere se numea cuneiformă, deoarece semăna cu niște cuie. Cuneiformele se gravau pe tăblițe de argilă umede cu ajutorul unui stilus din trestie, apoi acestea erau lăsate la uscat și arse. S-au păstrat sute de mii de astfel de tăblițe până astăzi, pe baza cărora istoricii au putut reconstitui trecutul popoarelor dintre Tigru și Eufrat. La sfârșitul filmului îți voi indica o a doua aplicație pentru a scrie numele și cu ajutorul cuneiformelor. Alte tipuri de scriere apărute în Orientul Antic au fost cele ale indienilor, evreilor și chinezilor. Acestora din urmă le datorăm și inventarea hârtiei și a tiparului. Fenicienii au simplificat cel mai mult scrierea, inventând
primul alfabet, care cuprindea doar 22 de semne, toate consoane. Alfabetul fenician s-a răspândit foarte repede, fiind preluat de grecii antici care l-au perfecționat, adăugându-i și vocale. Alfabetul grecesc are 24 de semne. Este primul alfabet în înțelesul modern al cuvântului, deoarece dispune pentru fiecare consoană și vocală de câte un grafem propriu, adică de un semn grafic care transcrie un fonem și are atât majuscule, adică litere mari, cât și minuscule, adică litere mici. Se folosește și astăzi în Grecia și în manualele de fizică. Romanii l-au perfecționat la rândul lor, rezultând alfabetul latin cu 26 de semne de bază pe care îl folosim și noi astăzi. Punct și de la capăt. Așa cum v-am promis, găsiți în descriere un link care vă permite să accesați 2 aplicații intuitive pentru a vă scrie numele cu ajutorul cuneiformelor și al hieroglifelor. Vechile tipuri de scriere continuă să ne fascineze și, foarte probabil, au fost o inspirație inclusiv pentru emoticoanele de astăzi. La revedere și pe curând!